Vă rugăm să ne ridicăm pentru rugăciune. Să rostim împreună rugăciunea Împăratul Ceresc. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Împăratul Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindeni ești și pe toate le împlinești. Disierul bunătăților și dătătorule de viață, vină și te sărășuiește într noi, și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Și să cântăm și probabil. Binecuvântat ești, Hristoase, Dumnezeul nostru, Cela ce prea înțeles pe scara i-a arătat, trimițându-le lor Duhul Sfânt, și prin plânși lumea ai vânat, iubitorule de oameni, dă-mi slavă ție. Mulțumesc, Laslo. Vă rog să facem liniște ca să putem începe lucrările propoziția ale Sinasei. Prea cuvioși părinți, prea cucernici părinți, cuvioși părinți, cuvioase Maici Monahii, fraților într Hristos, distinși oaspeți din Sfântul Munte Athos, din Grecia și din Republica Moldova. Ne aflăm cu toți astăzi la Botoșani, în Duminica Sfinților Români, la sinaxa clericilor, monahilor, credincioșilor care au întrerupt comuniunea cu ierarhii care s-au făcut adepți ai Sinodului din Creta, ai Pseudul Sinodului din Creta. O sinaxă ce se desfășoară la un an de zile după ce în insula Creta s-au luat deciziile pe care noi le contestăm de un an de zile, după ce în insula Creta, ierarhii din 10 biserici ortodoxe au schimbat eclesiologia bisericii noastre și au adoptat ecumenismul ca formă de înțelegere a relațiilor dintre Sfânta noastră Ortodoxie și restul lumii. Un an de zile în care s-au ținut foarte multe conferințe, în care s-a scris foarte mult, în care s-au ținut foarte multe predici. Sinaxa de astăzi este o încununare a acestui an în care Biserica Ortodoxă Română, piloma Bisericii Ortodoxe Române, a luat atitudine împotriva Sinodului din Creta, în colaborare cu prietenii noștri din Sfântul Munte Athos, din Grecia și din Republica Moldova. Sinaxa de astăzi, spuneam, este o încununare, este o sinteză a acestui an în care noi am luptat împotriva ereziei pe care Sinodul din Creta a adus-o în biserica noastră. Desfășurarea acestei sinaxe va fi următoare. Voi da cuvântul Părintelui Ioan Ungureanu, care în calitate de organizator principal al acestei sinaxe și de președinte al acestei sesiuni a Sinaxei Naționale Ortodoxe a preoților, monahilor și credincioșilor care au întrerupt pomenirea ierarhilor părtași la Sinodul din Creta, va face un cuvânt de bun venit. După aceea voi da cuvântul invitațiilor noștri din Sfântul Munte Athos și din Grecia, care vor anunța și domniilor un cuvânt. După aceea va vorbi Părintele care reprezintă delegația unui grup de părinți din Republica Moldova și ne va adresa și Sfinția așa un cuvânt de salut acestei sinaxe. După aceea va vorbi o doamnă care vorbește în numele sau ne va spune o experiență pe care a trăit-o în diaspora română, o experiență despre ecumenismul practic pe care l-a trăit în diaspora română. Vor urma apoi 4 referate teologice care vor încerca să acopere problematica Sinodului din Creta și motivul pentru care suntem noi aici. Și va urma citirea solemnă a unei rezoluții a acestei sinaxe.
După ce se va citi rezoluția acestei sinaxe, sunteți invitați ca cei care o ascultați cu atenție și sunteți de acord cu această rezoluție să o semnați. După ce o semnăm cu toții și după ce vom face o campanie de strângere de semnături în favoarea acestei rezoluții în întreaga țară, o vom depune la Cancelarea Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române pentru ca conducătorii oficiali ai bisericii noastre să vadă ce dorim noi poporul în legătură cu sinaxa, în legătură cu ceea ce s-a desfășurat în Creta. Conducătorii oficiali ai bisericii noastre, acum câteva zile, au spus că totul merge perfect în ceea ce primește Sinodul din Creta. Poporul receptează liniștit, bucuros, hotărârile Sinodului din Creta. El a fost un sinod ortodox. E adevărat că nu au fost timp pentru șlefuirea anumitor nuanțe, dar se vor rezolva și acestea, spuneau ei, cu altă ocazie. Această sinaxă de astăzi, această rezoluție pe care o vom adopta astăzi, le va arăta conducătorilor oficiali, ierarhiei bisericii noastre, care este poziția poporului ortodox față de această întâlnire care a avut loc în urmă cu un an de zile în Creta. Dau cuvântul Părintelui Ioan Ungureanu pentru un cuvânt de bun venit în urmea care găzduiește această sinaxă, după care începem dezbaterile propuse. Preacuvioși, preacucenici părinți, preacuvioase maici, iubiți credincioși, distinți, invitați. Cu nespusă bucurie și aici, în această sală de la Casa Lux din Botoșani, îmi manifest aceeași bucurie și aceeași deosebită cinste de a vă vedea aici, alături de noi, în cadrul acestei sinaxe. Vă urez bun venit, așa cum v-am urat bun venit și de dimineață la Schitorășeni, de unde am pornit apoi aici, către Botoșani. Nevoia unei asemenea sinaxe se simțea nespus de mult. Botoșaniul, locul acesta, este providențial pentru ca această sinaxă să se realizeze. Comunitatea botoșeneană, județul acesta, orașul acesta, a dat oameni distinși, oameni deosebiți de valoare, oameni care s-au remarcat pe tărân spiritual, pe tărân cultural, oameni care au adus țării, națiunii noastre, un aport deosebit la dezvoltarea și la împlinirea tuturor celor care se cuvin pentru o comunitate și un neam sănătos. Pe lângă urarea de bun venit, am marea bucurie să văd și să constat că suntem foarte mulți. Vă mulțumesc din suflet pentru faptul că ați acceptat această invitație. Mă bucur nespus de mult pentru că și orașul Botoșani, care de curând, prin canonizarea Sfinților Sila Paisie și Natan de la Sfiețria Putnei, a dat prin Sfântul Sila un ocrotitor țării noastre și lumii întregi. Credem că Dumnezeu, prin rugăciunile Sfinților Sila Paisie și Natan, ne vor ajuta, ne vor ocroti și ne vor întări în mărturisirea noastră de credință, să ne dea bunul Dumnezeu răbdare, să ne dea bunul Dumnezeu tărie, ca să putem și asculta referatele care se vor rosti, să putem și către sfârșit să pecetuim prin semnătura noastră și prin dorința noastră de a ne continua lupta împotriva ecumenismului și a arăta mărturisitori ai adevărului. Și să nu uităm, în încheiere, că Domnul nostru Iisus Hristos este calea, adevărul și viața și suntem datori să mergem pe acest drum. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Să se bucură la Botoșani. Ne-am arătat aici pentru a arăta publicului botoșenean că Părintele Ioan Ungureanu nu este singur. Poate cei care sunteți de departe nu știți, dar în presa botoșeneană se spune de câteva luni de zile, câteva săptămâni de zile bune, de când a început lupta pentru preluarea Sfântului Orășeni de către Mitropolia Moldovei și Bucovine, că Părintele Ungureanu este un caz izolat în Moldova și în țară, că el are o agendă proprie care nu are nicio legătură cu ce s-a întâmplat în Creta. Un motiv pentru care am venit cu toți aici este să vadă și poporul din municipiul Botoșani și de județul Botoșani, care este dezinformat constant din 5 mai anul acesta, că Părintele Ungureanu nu este singur și iată, sala aceasta este arhiplină și ne cerem scuze în calitate de organizatori celor care trebuie să stea în picioare
vă rugăm să ne credeți că nu am așteptat o audiență atât de mare, pentru care vă mulțumim și vă rugăm să ne iertați că nu putem să vă oferim tuturor condițiile pe care le meritați. Deschidem primul cuvânt de salut, nu putem să-l va deschide cu foarte bun condițiile pe care le meritați. Cuvânt care ne-a ajutat primul cuvânt pe parcursul acestui an de căutări, îl va deschide parcursul acestui an care a încercat să facem exact și de la Dumnezeu pe la Dumnezeu care ne-a ajutat primul cuvânt a fost mereu alături de noi. A înfruntat persecuția care s-a desfășurat împotriva ecleziei sale. A înființat toate și a fost mereu alături de noi și orice din noi amici de Dumnezeu, rezultatele lecțiunii a fost mereu alături de noi, care a încercat să este care s-a alături de noi și de care a fost va fi mereu alături de noi și orice din noi amici de mereu țara la care găsim astăzi aici între voi και αγωνιζόμαστε μαζί αυτόν τον καλό αγώνα εναντίον της παραιρέσεως του κομμουνισμού. și că ducem împreună cu voi această luptă care găsim astăzi aici între voi creștini ortodoxi Μαζί αυτόν τον καλό αγώνα εναντίον της παραιρέσεως του κομμουνισμού. și că ducem împreună cu voi această luptă care găsim astăzi aici între voi creștini ortodoxi Μαζί αυτόν τον καλό αγώνα εναντίον της παραιρέσεως του κομμουνισμού. și că ducem împreună cu voi această luptă Αλλά γιορτάζουμε και τους
rugăciunea și nădejdea noastră a tuturor na adistabilitatea na experimentarea Unii ordini mondiale care a stat care vreau să ne ia rugăciunea și nădejdea noastră a tuturor și adistabilitatea σαν αληθινός ποιμένας του Χριστού, ci ca un adevărat păstor al lui Hristos, χτύπησε συναγερμό a sunat alarma και έκανε επιστολές προς τον Πάπα της εποχής εκείνης που ήταν Ορθόδοξος βέβαια și a scris epistole către Papa din vremea aceea, către Episcopul Romei, και care era ortodox în vremea aceea, παρακαλούσε όλους τους επισκόπους της Δύσεως, și îi ruga pe toți episcopii din Occident, όπου εκεί ο Αυτοκράτορας ήταν Ορθόδοξος και όχι Αριανός, în vreme ce împăratul era ortodox și nu arian, να βοηθήσουν και τους Ορθοδόξους επισκόπους όσοι είχαν μείνει στην Ανατολή για να μην κυριευθούν από την αίρεση του Αρίου, του Αριανισμού. Să-i ajute împăratul din apus care era ortodox, să-i ajute pe episcopii din răsărit care vreau să rămână în dreapta credință. Και για να τους περιγράψει τα δεινά και τους διωγμούς που πέφεραν οι Ορθόδοξοι, οι επίσκοποι, οι ιερείς, și pentru ca să le descrie greutățile și suferințele prin care treceau episcopii, preoții și mirenii care vreau să țină dreapta credință, răsărit, όλοι τότε διωγμένοι από τους Αριανούς επισκόπους, care erau atunci prigoniți de către episcopii arieni, έφυγαν στις ερήμους fugeau în pustie και λειτουργούσαν στα δάση και στην έρημο. și slujau în păduri și în pustie. Και κάθονταν με υπομονή όπως και εσείς σήμερα μέσα στην βροχή, στο χιόνι και στους παγετούς. Și stăteau cu multă răbdare la vreme de ploaie sau când nigea, când era frig afară și săvârșeau cele sfinte.
για να λειτουργηθούν και να κοινωνήσουν το σώμα και το αίμα του Χριστού pentru ca să se împărtășească cu trupul și cu sângele lui Hristos και όχι να κοινωνήσουν με την αίρεση και τους αιρετικούς. și nu ca să se împărtășească împreună cu ereticii de erezia lor. Γι' αυτό σήμερα, βλέποντας αυτή την εικόνα, ζήσαμε ακριβώς πίσω στην εποχή του Μεγάλου Βασιλείου. De aceea, astăzi, văzând această imagine a prezenței dumneavoastră, am trăit exact ceea ce se întâmpla în vremea Sfântului Vasile cel Mare. Να δοξάσουμε τον Θεό διότι μας αξίωσε να ανήκουμε στο μικρό πίμνιο του Χριστού. Să îl slăvim pe Dumnezeu pentru că ne-am vrednicit să aparținem de turma cea mică a lui Hristos. Να θυμηθούμε τι λέει ο Χριστός στο Ευαγγέλιο για το μικρό πίμνιο. Să ne aducem aminte ce spune Hristos în Evanghelie despre turma cea mică. Μη φοβού το μικρό πίμνιο. Nu te teme turmă mică, Ότι δόξον ο πατήρ ημών δούνε ημί την βασιλεία. pentru că Tatăl vostru a binevoit să îți dăruiască împărăția. Σήμερα όπου όλοι οι αιρετικοί οικουμενιστές μας υβρίζουν, μας συκοφαντούν, μας κατηγορούν, Astăzi când ereticii ecumeniști ne jignesc, ne insultă, ne acuză de multe lucruri, εμάς τους Ορθοδόξους Χριστιανούς, pe noi creștini ortodoxi, ενώ εμείς δεν υβρίζουμε κανένα, ούτε συκοφαντούμε κανένα, în vreme ce noi nu ponegrim și nu calomniem pe nimeni, αυτοί όμως λέγουν και μας συκοφαντούν με το χειρότερο τρόπο, ei însă ne calomniază și ne ponegresc în cel mai urât mod putință, ότι δημιουργούμε σχίσμα, βγαίνουμε εκτός Εκκλησίας και άλλες βλάσφημες συκοφαντίες. ei spun că noi provocăm schismă, că ieșim din biserică și de asemenea spun și alte calomnii mincinoase. Επειδή μόνο διακόπτουν την κοινωνία με τους αιρετικούς λατινόφωνες φιλενοτικούς οικουμενιστές. Doar pentru faptul că noi am întrerupt comuniunea cu filo-unioniștii și filo-catolicii ecumeniști. Και δεν τους ακολουθούμε στην απώλεια της αιρέσεως. Și nu vrem să îi urmăm pe aceștia în căderea, în surfarea erezii. Εμείς όμως με τη βοήθεια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και της πρεσβείας της Παναγίας Θεοτόκου, Însă noi cu ajutorul Domnului nostru Iisus Hristos și cu mijlocitele preasfinte Născătoare Dumnezeu, θα προτιμήσουμε να είμαστε το πτωχό και μικρό πίμνιο vom prefera să facem parte și să fim turma cea mică și sărată, που προτιμούμε να ακολουθούμε τη διαχρονική ιερά παράδοση των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας, care preferăm să urmăm Sfânta Tradiție, cea continuă a Sfinților Părinți ai Bisericii, επόμενη της Αγίας Πατεράσης. vom fi următorii Sfinților Părinți, Ας έχουμε πίστη σταθερή să avem o credință statornică και με τη βοήθεια του Κυρίου που είναι κεφαλή της Εκκλησίας, și cu ajutorul Domnului Iisus Hristos, care este capul ο Bisericii, οποίος μας υποσχέθηκε διαδεινόντως Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία Του, și care ne-a promis că însăși Biserica sa, cea Sfântă Ortodoxia, και πήλε άδου κατησχής του συναυτής, nu vor putea porțile iadului să o biruiască. ας μην αποθαρρύνουμε, αλλά να μένουμε στεροί με τη χάρη Του. Să nu ne pierdem curajul, ci să rămânem statornici cu harul lui Hristos. Να προτιμήσουμε όλα να τα ζημιωθούμε για να κερδίσουμε τον Χριστό. Să preferăm să pierdem totul, însă să-L câștigăm pe Hristos. Και ένα τελευταίο, για να πάρουμε λίγη παρηγοριά, να θυμηθούμε τους Αποστόλους, τους προφήτες, τους μάρτυρες και όλους τους Αγίους. Și încă un lucru aș vrea să spun, ca să primim o mângâiere, referindu-ne la exemplul profeților, apostolilor, a mucenicilor lui Hristos. Το μικρό πίμνιο, ας μη στενοχωρούμαστε, Noi, ca turmă mică, să nu ne tulburăm, επειδή ίσως αργότερα μην έχουμε ναούς να λειτουργηθούμε και να προσευχηθούμε. pentru că nu avem biserici în care să slujim și în care să ne rugăm. Ας θυμηθούμε όμως ότι ο Απόστολος Παύλος έκανε ναό τη φυλακή. Să ne aducem aminte că Sfântul Apostol Pavel a făcut din temniță biserică. Ο προφήτης Δανιήλ έκανε ναό το λάκκο των Λεόντων. Sfântul profet Daniel a făcut groapa leilor biserică. Οι τρεις πέρες έκαναν ναό την Κάμινο. Sfinții trei tineri au făcut cuptorul biserică. Ο προφήτης Ιωνάς έκανε ναό το ψάρι. Profetul Iona a făcut chitul, balena aceea a făcut o biserică. Ο προφήτης Ιώβ έκανε ναό την Κοπριά. Sfântul profet Iov a făcut murdăria și gunoiul l-a făcut biserică. Ο ληστής επάνω στο σταυρό έκανε ναό τον ίδιο το σταυρό. Iar tânărul de pe cruce a făcut însăși crucea lui, a făcut o biserică. Και όλοι οι μοναχοί, οι ερημίτες και οι ασκητές έκαναν ναό τις ερημιές, τα σπήλια, τα δέντρα και τα δάση.
și toți pusnicii și monahii au făcut biserici din pustiile, pădurile, copacii, peșterile în care trăiau. Ασχέονται λοιπόν οι αιρετικοί οικουμενιστές στις χρυσές πατερίτσες τους και τους περίλαμπρους ναούς τους. Să se bucure eretici ecumeniști de științele lor frumoase și de bisericile împodobite. Ας έχουν αυτοί τους οίκους, εμείς έχουμε τον ένικο. Să aibă ei parte de aceste clădiri, noi avem parte de cel care este mai presus de orice clădire, cel care nu locuiește în acest lucru. Αυτά είπε ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος στους λίγους Ορθόδοξους χριστιανούς που είχαν μείνει στην Κωνσταντινούπολη. Lucrul acesta a spus Sfântul Grigorie Teologul, puținul ortodoxi care rămăseseră în Constantinopol. Όταν είχε επικρατήσει και εκεί η αίρεση του αριανισμού. Atunci când acolo în Constantinopol se impusese erezia arianismului. Δεν θα σας κουράσω άλλο, ευχαριστούμε πολύ που μας δεχτήκατε στην φιλόξενη χώρα σας και στην Ορθόδοξη Εκκλησία της Ρωμανίας. Nu vă voi mai vorbi mult și vreau să vă mulțumesc pentru că ne-ați primit în frumoasă noastră țară și în biserica noastră. Ευχόμεθα με τις πρεδίες της Παναγίας Θεοτόκου. Vă urăm ca cu rugăciunile Preasfinte Născătoare Dumnezeu, που είναι η έφορος του Αγίου Όρους, care este ocrotitoarea Sfântului Munte, και όλων των Αγίων Αγιωτών Πατέρων που γιορτάζουν σήμερα τη μνήμη τους, și a tuturor și socotitoarea tuturor părinților aghioriți, a căror comunie o facem astăzi, όλοι μας να αξιωθούμε toți să ne învrednicim, να ακολουθήσουμε τον δρόμο της αληθείας και της ομολογίας să urmăm drumul adevărului și al mărturisirii και να αξιωθούμε όλοι μαζί της αιωνίου Βασιλείας στην αιωνιότητα. Αμήν. și să ne învrednicim cu toții de viața cea veșnică. Amin. Mulțumim Părintele Harton. De când a început această luptă împotriva Sinodului din Creta, delegația preoților atoniți a fost întotdeauna însoțită de către domnul Georgos Vlamakis, cel care vă va vorbi și vă va adresa un cuvânt în numele Sinaxiei creștinilor ortodoxi din insula Creta. Cinstiți părinți, iubiți frați în Hristos, με τη χάρη του Αγίου Τριαδικού Θεού μας cu harul Sfântului nostru Dumnezeu, Sfânta Treime, και της Υπεραγίας Θεοτόκου, și al Preasfintei Născătoare Dumnezeu, σας απευθύνω εκ μέρους της Συνάξεως των Ορθοδόξων Κρητών vă adresez din partea Sinaxiei Ortodoxilor din Creta τον ένθερμο χαιρετισμό μας σε αυτή την ομολογιακή μεριμερίδα salutul nostru cald la această conferință mărturisitoare και σας ευχαριστώ εκ μέσης καρδίας για την παρουσία σας απόψε și vă mulțumesc din adâncul inimii pentru prezența noastră în această după-amiază, στη θεοφιλία αυτή τη σύναξη, la această sinaxă de Dumnezeu iubitoare, στο καλό τούτο αγώνα εναντίον της πανερέσεως του οικουμενισμού. în această luptă bună împotriva panereziei ecumenismului. Ως Κρήτες θεωρήσαμε ιερά υποχρέωση να ξεπλύνουμε την τροπή της προδοσίας της πίστεως. Ca și cretani, am considerat o datorie sfântă a noastră să spălăm rușinea predării credinței, που έλαβε χώρα πέρυσι το καλοκαίρι στα ιερά και αγιασμένα χώματα της Λεβετογένος πατρίδος μας. care a avut loc anul trecut în vară pe pământul sfânt și sfințit al țării noastre, născătoare de oameni putești, με την ψευτοσύνοδο του Κορυβαρίου. prin pseudo-sinodul de la Coliba. Φέρουμε στους ώμους μας τη βαθιά κληρονομιά που μας παρέδωσαν πλήθος νεομαρτύρων Κρητών, Purtăm pe unii noștri grea moștenire pe care ne-au predat-o mulțimea de noi mucenici din insula Creta. Αυτοί απαιτούν από εμάς σήμερα που κινδυνεύει η Ορθοδοξία, Aceștia aportă la noi ca astăzi, când este primejduită Ortodoxia, που προδίδεται ο Χριστός και η πίστη μας, când este predat Hristos și credința noastră, να σταθούμε αντάξει των αγώνων τους să ne dovedim vrednici de luptele lor και να επιδείξουμε ομολογιακό και μαρτυρικό φρόνημα ανάλογο της θυσίας τους. și să arătăm un cuget mărturisitor și martiric asemenea jertfei lor. Διατρανώνουμε ενώπιον Θεού και ανθρώπων Afirmăm înaintea lui Dumnezeu și a oamenilor ότι χάρη τη Θεία δεν θα διαψεύσουμε τις προσδοκίες τους. că prin Dumnezeiescul har nu le vom înșela așteptările.
υποσχόμαστε πως θα αγωνιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις Promite că ne vom lupta cu toate puterile noastre până la sfârșit μέχρι σε σκάτω και δεν θα επιτρέψουμε στους εχθρούς του Χριστού și nu vom îngădui dușmanilor lui Hristos να διαστρέψουν τα δόγματα της αμομήτου πιστέως μας. să pervertească dogmele credinței noastre neprihănite. Δεν θα επιτρέψουμε να καταπατούνται ιεροί κανόνες Nu vom îngădui să fie călcate în picioare Sfintele Canoane, που παραλάβουμε από τους πλήρης χάριτος Αγίου Πνεύματος Πατέρες της Εκκλησίας. pe care le-am primit de la părinții bisericii noastre, cei plini de Harul Duhului Sfânt. Σήμερα είμαστε εδώ όλοι, κλήρος και λαός ενωμένοι, Astăzi suntem uniți toți aici, cler și popor, με μία ψυχή και μία φωνή, într-un suflet și într-un glas, για να διακηρύξουμε ότι ca să proclamăm că δεν αποδεχόμαστε και καταδικάζουμε την ψευτοσύνοδο του Κολυμβαρίου. nu acceptăm și o sândim pseudosinodul de la Colimbari. Καταδικάζουμε την πανέρεση του οικουμενισμού. O sândim panerezia ecumenismului. Καταδικάζουμε το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. O sândim Consiliul Mondial al Ereziilor Και εν γέννη δεν αποδεχόμαστε τίποτε το μεταπατερικό, și îndeopște nu primim nimic ca post-patristic, τίποτε που να μην συμφωνεί με τις Οικουμενικές Συνόδους nimic care nu este în acord cu Sfintele Sinoade Ecumenice και με την Ιερά Παράδοση της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής μας și cu Εκκλησίας. Sfânta Tradiția Bisericii celei una, Sfântă, Sobornicească și Apostolică. Είμαστε εδώ σήμερα για να διατρανώσουμε Suntem azi aici ca să afirmăm πως διακόπτουμε την κοινωνία με τους αιρετικούς οικουμενιστές să întrerupem comuniunea cu ecumeniști și eretici και με αυτούς που δέχονται τη Σύνοδο της Κρήτης ως Ορθόδοξη. și cu cei care acceptă Sinodul din Creta ca ortodox, Αυτούς δηλαδή που αποσχίζονται από την Εκκλησία και ενώνονται με τους αιρετικούς. și prin urmare se rup de biserică aceștia și se unesc cu eretici. Εμείς θα παραμείνουμε ενωμένοι με τη διαχρονική Εκκλησία των Αγίων και των Μαρτύρων. Noi să rămânem uniți cu biserica din totdeauna a Sfinților și a Martirilor. Η απάντηση σε όλων μας στη γενομένη ψευτοσύνοδο του Κολυμβαρίου Răspunsul nostru a tuturor la pseudosinodul din Creta και στις αντιορθόδοξες μεταρρυθμίσεις του Οικουμενικού Πατριάρχου și la reformele antiortodoxe ale Patriarhului Ecumenic και των Οικουμενιστών Ιεραρχών και Θεολόγων, și ale ierarhilor și teologilor ecumeniști, ας είναι αυτή των Ορθοδόξων Πατριαρχών της Ανατολής προς τον Πάπα Πίο τον 1ο το 1848. deci răspunsul nostru să fie cel dat de Patriarhii Ortodoxi ai Răsăritului către Papa Pius al IX-lea în anul 1848. Παροιμήν, ούτε Πατριάρχε, ούτε Σύνοδοι ιδρυνήθησαν ποτέ εισαγαγήν νέα, Citat, încă la noi, nici patriarhii, nici sinoadele nu au putut vreodată aduce lucruri noi, διότι υπερασπιστής της θρησκείας εστί αυτό το σώμα της Εκκλησίας, căci păzitorul credinței este însuși trupul bisericii, ήτι αυτός ο λαός, adică poporul însuși, ώστε σε θέλει το θρήσκευμα αυτού αιωνίως αμετάβλητο, pentru care voiește ca veșnic să rămână neschimbată credința lui, και ομοειδές των πατέρων αυτού. la fel ca cea a părinților săi. Ευχαριστώ για την τιμή και την αγάπη σας Vă mulțumesc pentru cinstea pe care mi-ați acordat și pentru dragostea voastră και εύχομαι ολόψυχα η χάρις του Παναγίου Πνεύματος να μας ενισχύει și mă rog din tot sufletul ca Harul Duhului Celui cu tot Sfânt să ne întărească και να φέρουμε εις πέρας αυτόν τον αγώνα υπέρ της πίστεως που τώρα ξεκινάμε. și să ducem la bun sfârșit această lucrare și luptă grea pentru credință care acum o încep. Una dintre cele mai plăcute experiențe pe care am avut-o în momentul în care am început să pregătim această sinaxă a fost legătura pe care am stabilit-o cu părinții nepomenitori din Republica Moldova. Am avut o sesiune de discuții la Chișinău și am întâlnit câțiva părinți care ne-au uimit prin pregătirea teologică, prin determinarea de a lupta împotriva ereziei ecumeniste de 10 ani de zile, prin deschiderea pe care o manifestau pentru colaborarea cu noi și prin omenia tradițională oamenilor de pe acele meleaguri. Îl invit în numele unui grup de părinți nepomenitori din Republica Moldova, pe Părintele Gheorghe Corcescu, să vă expună în câteva cuvinte lupta pe care o duc în țara vecină împotriva ereziei ecumeniste din Creta. Părinte.
Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Preacuvioși precinstiți părinți, preacuvioase maici, iubiți frați și surori, din partea unui grup de preoți în Republica Moldova, ce am întâlnit pomenirea episcopului locului. Salutăm această sinație națională română, rugându-ne ca binecuvântarea lui Dumnezeu să se poboare peste cei ce s-au adunat aici, spre mărturisirea adevărul veșnic, descoperit oamenilor pentru mântuire, fie ca Bunul Dumnezeu să îndrepte cugetele noastre, astfel încât într-o conglăsuire cu părinții bisericii din toate tipurile, să aducem Dumnezeului nostru slavă, cinste și închinăciune spre dreapta mărturisirea credinței noastre ortodoxe. Aducând astăzi mărturie în fața voastră despre cele ce ni s-au întâmplat și despre starea lucrurilor în care ne aflăm și de unde noi am venit, trebuie să începem cu faptul că Biserica Ortodoxă Rusă, din care facem parte, a participat activ în mișcarea comunistă atât înainte de pseudo-sinodul din Creta, cât și după aceasta. Încă din anul 1961, Patriarhia Moscovei a aderat la Consiliul Mondial al Bisericilor și a început să se implice activ în acțiunile comuniste, atât în cadrul acestei organizații eretice, cât și în afara ei. Pe lângă mulțimea de documente comuniste din cadrul CMB, aprobate și chiar elaborate cu implicarea delegaților din partea Bisericii Ortodoxe, Patriarhia Moscovei a încuvințat oferirea Sfinților Taine Catolicilor și Lipovenilor, a participat la diverse întruniri comuniste cu monofiziții, papistași, protestanții, musulmanii, judovii și alții. Și a aprobat la nivel soborului arhieresc documentele comuniste, cum ar fi principiile de bază ale Bisericii Ortodoxe Ruse față de heterodoxie sau proiectele de documente pentru pseudo-sinodul din Creta. În acest context, vă prezentăm un scurt istoric al drumului comunistului care merge Patriarhia Moscovei. În 1961, Patriarhia Moscovei a aderat la CMB. În 1975, delegația Bisericii Ortodoxe Ruse semnează declarația delegațiilor ortodoxi la adunarea generală a CMB de la Nairobi. În 1982, documentul Botez, Euharistie, Preoție. În 1986, raportul cel de-al treilea a consultației pan-ortodoxe presinodale Biserica Ortodoxă și Mișcarea Comunistă Șantezi. 1993, declarația de la Balaman. 2006, documentul summitului liderilor religioși de la Moscova. 2013, declarația de unitate de la Busan. 2016, documentele pregătitoare pentru așa numitul Sfântul și Mare Sinod și multe altele. Reacția noastră de receptare a documentelor și acțiunilor comuniste a început în anul 2006, când s-a elaborat rezoluția finală a summitului liderilor religioși de la Moscova, în care s-a afirmat că avem un Dumnezeu comun cu toți participanții la acest summit, adică jidovi, musulmani, budiști, hinduiști și tot felul de păgâni și eretici. Summit organizat de către Patriarhia Moscovei și votat și acceptat de către Marele Sobor al Bisericii Ortodoxe Ruse, de către Sinodul Bisericii Ortodoxe Ruse și de către practic toți preoții Boru de pe Ambon prin intermediul pastoralei Patriarhului Alexei de la nașterea Domnului din 2007. Reacția a venit sub formă de scrisori adresate arhiereilor și Sinodului, conferințe tematice împotriva comunismului și a participării Bisericii Ortodoxe Ruse la diferite acțiuni comuniste. Biserica Rusă a participat activ și la pregătirea așa numitului Sinod Pan-Ortodox din Tristă Amintire. În acest context, în perioada 21-22 ianuarie 2016, cu binecuvântarea înalt preasfințitului Vladimir, mitropolit al Chișinăului și a întregii Moldovei, a fost organizat la Chișinău simpozionul teologic internațional cu genericul sincretismul interreligios, având ca temă principală Sinodul Pan-Ortodox între speranță și liniște. Au fost prezentate lucrări ale teologilor din diferite țări, cum ar fi Grecia, Rusia, Ucraina, România, Moldova, Georgia, iar ca invitat de onoare și conferențiar a fost Părinte Teodor Zisis, profesor emerit al Facultății de Teologie a Universității Aristotel din Saloni. În rezoluția finală a conferinței s-a subliniat că eventualul Sinod Pan-Ortodox este organizat într-un duh clandestin, neortodox,
motiv pentru care s-a solicitat ca acest sinod să fie mai curând anulat decât să dezvolte învățătură străină bisericii. Iar în caz că sinodul totuși ar urma să aibă loc, s-a cerut ca Biserica Rusă să nu ia parte la acesta. Textul rezoluției simpozionului, semnat la acel moment de 44 de preoți, 70 de monași și peste 1400 de mireni, a fost înaintat către înalt preasfințitul Vladimir, mitropolitul Chișinăului și întregii Moldove, care la rândul său a pus la dispoziția mitropolitului Ilarion, al fiei și tuturor ierarhilor doritori din cadrul Soborului Arhieresc al Bisericii Ortodoxe Ruse. Menționăm că la acel moment documentele pregătitoare pentru Sfântul și Marele Sinod încă nu fuseseră făcute publice, în ciuda faptului că pregătirea pentru acesta au durat 10 de ani, iar până la momentul desfășurării acestuia, în iulie 2016, mai erau doar câteva luni. Textele documentelor au fost făcute publice abia la 28 ianuarie și cu părere de rău dovedit că temele legate de acest mare sinod erau pe deplin justificate. Imediat după publicarea proiectelor de documente pentru sinodul pan-ortodox, a apărut un șir de analize și reacții negative din partea unor ierarhi, preoți și teologi. Domnul profesor Dimitrie Serenchitis a fost rugat să facă o analiză teologică a textelor proiectelor de documente, analiză pe care am înmânat-o tuturor episcopilor Bisericii Ruse, exact înainte de întrunirea Sfințitului Sobor Arhieresc al Bisericii Ortodoxe Ruse din 2-3 februarie 2016, cu participarea 315 ierarhi, la care nu numai că a fost ignorată rezoluția simpozionului teologic de la Chișinău și toate analizele documentelor pregătitoare, dar a fost adoptat și documentul hotărârea Sfințitului Sobor Arhieresc al Bisericii Ortodoxe Ruse, în care a răsunat încuviințarea ereziei ecumenismului prin aprobarea tuturor acțiunilor întreprinse în cadrul pregătirilor Soborului Pan-Ortodox, care urma a fi convocat la 18-27 iulie 2016 pe insula Creta, în Grecia, în zilele prăznuirii Cincizecimii, conform calendarului bisericesc. Punctul 3 al acestui document sinodal al Soborului Bisericii Ortodoxe Ruse specifică: membrii Soborului Arhieresc atestă că în forma actuală proiectele documentelor Sfântului și Marelui Sinod nu încalcă curăția ortodoxiei credinței și nu se abat de la tradiția canonică a Bisericii. Chiar dacă, într-un sfârșit, Biserica Ortodoxă Rusă nu a participat la Sinodul din Creta, totuși, prin aprobarea unanimă a proiectelor de documente pentru Sfântul și Marele Sinod din Creta și împărtășirea Duhului lor de către adunarea arhierească a Bisericii Ruse, în lipsa unui protest viu din partea celor ce trebuie să stea la strajă ortodoxiei a episcopilor Bisericii, a Sinodului Bisericii Ortodoxe Ruse, de fapt a căpătat părtășii de plină la fără de lege sfârșită. La scurt timp după aceasta, o parte din preoți participant la acest simpozion, din 21-22 ianuarie, au mers la mitropolitul Vladimir, Chișinăului și întregii Moldove, și prezentând o analiză teologică amplă a documentelor pregătitoare, i-au cerut să-și retragă votul exprimat la Soborul Arhieresc și să întreprindă măsurile necesare pentru revizuirea textelor documentelor. Cererile preoților au fost ignorate. Câteva zile mai târziu, pe 12 februarie, de ziua prăznuirii Sfinților de Ierarhi, a avut loc întâlnire dintre Patriarhul Moscovei Kiril și Papa Romii Francisc în aeroportul din Havana. Întâlnirea a avut drept pretext persecuția creștinilor din Orientul apropiat, însă declarația comună semnată de cei doi, alcătuită din 30 de puncte, se face o binecuvântare comună, fapt interzis categoric de Sfintele Canoane, după care se afirmă că cei doi sunt frați de credință creștină și se vorbește despre pierderea unității ca urmare a slăbiciunii și păcatului omenesc, atribuindu-le pătistașilor caracter eclezial. Având în vedere cele expuse mai sus, următorul pas logic întreprins pentru păstrarea neîntinată a propriei mărturisiri credinței ortodoxe și pentru a atrage atenția comunității ortodoxe asupra devierilor strigătoare la cer ale ierarhilor noștri de la însăși esența slujirilor bisericești, dar și pentru revenirea lor sub rânduiala Sfinților Canoane ale Bisericii Ortodoxe, începând cu data de 14 februarie 2016, două mănăstiri și un grup de preoți din cadrul Mitropoliei Chișinăului și întregii Moldove
au decis să înceteze pomenirea arhierelului locului în baza canonului 15 al Sinodului 1-2 de la Constantinopol, precum și în conformitate cu întreaga învățătură bisericii cu privire la părtășie ca un ierez și propovăduirea lui. Retrospectiva evenimentelor după întreruperea pomenirii. A. Boru deocamdată nu a acceptat Sinodul din Creta ca unul pan-ortodox din motiv că el nu a reflectat unitatea pan-ortodoxă, lipsind 4 biserici locale. Dar nu și din motiv că la acesta s-a legiferat și instituționalizat erezia ecumenistă la nivel pan-ortodox. Pe de altă parte, activitatea ecumenistă a Boru continuă nestingerit la toate nivelele până în ziua de azi. De ce constatăm că refuzul recunoașterii pseudo-sinodului din Creta nu înseamnă și renunțarea la erezie ecumenistă. B. Durerea noastră s-a mărit și mai mult când am aflat despre participarea Boru la cea de-a 14 sesiune plenară la Chieti, în Italia, în perioada 15-22 septembrie 2016, cu așa zisă biserică romano-protestașă, însoțită din încălcări canonice, rugăciuni comune, precum și legiferarea ereziei ecumeniste în rezoluția finală a sesiunii. C. Cu mare jale urmărind acțiunile conducerii Boru, în sobornia canonică a cărei se află și Biserica locală din Moldova, suntem nevoiți să menționăm că apostazia în Biserica Rusă se dezvoltă cu pași grăbiți, chiar și după Sinodul din Creta. La celelalte încălcări adăugând și faptul că pe data de 18 octombrie 2016, Patriarhul Kiril a decorat cu ordinul Sfântul Serghii de Radun și de ordinul 2 pe așa numitul arhiepiscop Bisericii Anglicane, Justin Welby, cel care chirotonește episcop femei homosexuali, atribuind și un caracter eclezial în instituției pe care o conduce. Ne mai vorbim de rugăciuni comune și alte încălcări de ordin canonic și dogmatic care s-au săvârșit la această întâlnire de către Boru în Marea Britanie. D. Adăugăm și ierarhiile comune, oficiale și publice săvârșite de către arhierei Boru, împreună cu așa zis și arhierei ai Bisericii Apostolice și Protestante. E. Participarea publică și pe scară largă a arhiereilor Boru la deschiderea moscheilor, cu laudă acestui fapt și rugăciune comune săvârșite acolo. F. Pe data de 22 mai 2017, Patriarhul Kiril l-a decorat pe așa numitul arhiepiscop romano-protestaș Francesco cu ordinul Bisericii Sfântul Serafim de Sărop de gradul 1 și pe preotul romano-protestaș Ciro Capote cu ordinul Sfântul Serafim de Sărop gradul 2. G. Pe data de 16 aprilie 2017, de Sfânta și Luminată Sărbătoarea Învierii Domnului și Dumnezeului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, fiind într-o vizită la unor felinat de copii, sub obiectivul camerelor de luat vederi, în public, Patriarhul Kiril îndeamnă copiii de credință creștină-ortodoxă și pe cei de credință musulmană să se roage spunând că fiecare se roagă același Dumnezeu comun Creator. Cu această ocazie, considerăm de cuvință să împărtășim câteva din experiența noastră legată de întreruperea pomenirii și modul în care am acționat și am gândit. 1. Am menținut legătura de dialog cu episcopii noștri, venind spre mărturisire ortodoxă publică. 2. Spre bucuria noastră, la puțin timp după ce am întrerupt pomenirea, episcopul Petru din Ungheni și Nisporeni, cu care am menținut legătura de dialog, a făcut o mărturisire publică împotriva ecumenismului, deși Preasfințitul Petru a rămas în comuniune cu ierarhii ecumeniști, noi ne dăjduim că preasfinția sa, oferind exemplu și altor arhierei cu circuitul ortodox, va pune în practică acea mărturisire și va întrerupe comuniunea cu cei ce lucrează fără de legii ecumenismului. 3. Am continuat să ne adresăm conducerii Bisericii Ortodoxe Ruse, Sinodului Boru, arhiereilor din Boru, instituțiilor teologice din Boru, cu cerința de a se condamna erezia ecumenistă cu toate manifestările sale, ne rămânând indiferenți față de soarta Boru. 4. Pe parcursul întregii perioade în care ne-am aflat și ne aflăm în îngrădire față de erezia ecumenistă, noi nu am trecut cu de la sine putere sub ordine canonică a vreunui altui episcop, căci ne dăjduim la convocarea unui adevărat Sinon pan-ortodox care va condamna erezul ecumenist și va urmări și problemele de ordin administrativ canonic ce au intervenit ca urmare răspândirii acestei învățături eretice. 5.
Am înștiințat creștinii despre nivelul apostăziei Biserica Ortodoxă Rusă prin toate mijloacele posibile, internet, ziare, conferințe publice, omilii pe amor și discuții particulare. 6. Exemplu propriu din grădire față de erezie, precum și condamnarea ei publică, sunt foarte grăitoare pentru creștini. În afară de aceasta, noi îndemnăm pe toți bine credincioși și creștini să cerceteze învățătura Sfinților Părinți cu privire la comuniune cu ereticii, astfel încât fiecare să poată face o alegere binevolă, asumată conform conștiinței sale ortodoxe, dacă poate sau nu să rămână în comuniune cu ecumeniștii. 7. Noi îi primim pe toți creștinii ce mărturisesc ortodox, chiar dacă încă mai frecventează biserici și unii ierarhii sunt pomeniți, oferindu-i tip pentru a înțelege și a se dumeri cu privire la descrisă situație ecleziologică în care ne aflăm, considerăm că viitorul sinod pan-ortodox ar trebui să traseze limitele economiei și a privi în acest subiect. 9. Nu ne-am izolat față de cei ce continuă să pomenească ierarhii, ci păstrăm legătura cu toți clericii și mirenii ce doresc să afle mai multe despre noi și gestul nostru, fiind vorba de discuții și dezbateri pe tema nepomenirii și ereziei. 10. Considerăm că în această vreme de grea încercare pentru ortodoși, este foarte important să ne silim să păzim unitatea Duhului într-o legătură păcii și să căutăm mai presus de toate, să rămânem credincioși lui Hristos, evitând până la o vreme subiectele ce nu ating învățătura de credință, dar ar putea priceni dezbinare. Nu creăm altă jurisdicție peste cele 14-15 biserici locale recunoscute canonic. Într-același timp, ținem legătura și comuniunea eucaristică la nivel pan-ortodox cu cei ce au întâlnit pomenirea și mărturisesc ortodox. Și lucrăm cu toți cei cu care se poate a lucra în vederea condamnării ecumenismului și mărturisirii ortodoxe, având ca principal scop osândirea ecumenismului către bisericile locale, dar și la nivel pan-ortodox prin convocarea unui sinod. Tuturor participanților la această sinaxă le dorim ca Dumnezeu să-i lumineze și să-i călăuzească pașii spre tot lucrul bun, spre slava lui Dumnezeu. Totodată ne dăjduim că sinaxa dată va osândi pseudo-sinodul Nicreta și toate ereziile ecleziologice și practicile numite generic în erezie ecumenistă. Vă mulțumim pentru toată râvna și efortul de care dați dovadă în apărarea dreptei credință. Vă suntem recunoscători și vă dorim binecuvântarea lui Dumnezeu pentru tot, peste tot ceea ce întreprindeți. Doamne ajută și la sfârșit vreau să vedeți un filmuleț făcut de un grup de tineri ortodoși din Republica Moldova despre doar câteva evenimente ecumeniste care au fost după sinodul din Creta. Este și cu subtitrare care să reușească să citiți. Vă rog să stingeți lumina. Deci, o să vedeți cum în bisericile ruse, după sinodul din Creta, au început să danseze biserici, să facă diverse concerte, cu ierarhii bisericii ruse, să participă la deschiderea moscheilor și multe altele. O secundă, vă rog. Nu este sonor pe internet.
Сама традиция репрессий говорит нам совершенно обратно. Как? Не обращается к нам. Вот. В ответ на это Сегодня хочу раздеть этот выполнить. Я хочу подарить мечети этот прекрасный ковер и синтетический. Assalamu alaikum. ولله الحمد. Как происходили с вами?